Aceasta este o mașină spălată cu inverter de la Whirlpool. Din păcate n-am găsit pe YouTube un videoclip cu ea. Mai exact acest model FFB 8458, clasa B, model cu inverter. Scrie aici ceva legat de 10 ani pentru garanție pentru motor, compresor, etc. Arată destul de interesant. Să și deschidem. Cam așa. Aici e specificat again modelul. Capacitate 8 kg. Are destul de încăpătoare. Așa. Scrollul acesta între programe destul de solid. Chiar se simte bine comparativ cu o mașină Samsung pe care am mai testat-o. Ok. Ca să instalați această mașină, manual vă prezintă cele 4 șuruburi care țin cuva. Ele trebuie desfiletate și apoi scos și acest plastic. Deci desfiletat complet, apoi reintrodus 2 cm și apoi forțat stânga-dreapta până iese și zona de plastic. Plasticul arată cam așa, așa intră șurubul. Am desfăcut deja pe spate 2, mai am unul și un al treilea, 4-lea de fapt. Ok, vine și cu acest cablu de racord apă. Foarte important pentru acest cablu este felul în care îl montați. El vine aici, este foarte important cotul acesta de 90 de grade să vină în mașina de spălat și nu la partea de alimentare cu apă. Fix aici. Cam asta ar fi tot. Mare atenție cu șuruburile, e destul de greu de tras de ele. Suportul acela de plastic este foarte greu, trebuie tras stânga-dreapta până iese. Deci dacă sunteți începători, grijă și puțin mai mult curaj. Așa, ca să scoateți aceste șuruburi aveți nevoie de o cheie de 12. Prima rotație e un pic mai grea. Sunete. Era bine dacă aveam o tubulară, dar din păcate nu am. Așa, trebuie să-i dăm câteva rotații până se slăbește un pic. Așa. Și acum deja se simte că e mai ușor la mână. Și merge desfăcut. Ca în manual, trebuie scos complet, astfel încât să știm lungimea acestui șurub. Și apoi reintrodus 2 cm pentru a scoate și acest plastic. Ok, reintroducem câțiva centimetri. Ok, joacă un pic mai mult în suport, va trebui să tragem cu atenție. Din păcate nu o să pot filma, e destul de greu cu o singură mână să-l scot. Așa, a ieșit destul de greu. Trebuie, curaj și tras stânga-dreapta forțat de el. Vă poate ajuta să țineți așa când trageți, eventual cu o mănușă mai groasă, astfel încât să nu vă taie acest filet. Tras și apoi iese fără probleme de aici. Cum mai trebuie doar să acopriți aceste goluri cu aceste capace din plastic pe care le găsiți în punga cu manuale. E destul de simplu. Așa, se presează, se potrivește fix în gaura asta aici. Așa. Și ultima la fel. Bun. Și cam asta e. După instalare, prima rulare trebuie pus în modul bumbac. Temperatura 60 de grade, iar durata e 4 ore 45. O să rulez aproape 5 ore, enorm de mult. Pentru a se curăța de reziduri și alte lucruri, trebuie pus și detergent. Am pus un pod, dar puteți pune și detergent pudră. Și rămâne de văzut cum merge.